Chipul măriei tale îmi pare cunoscut. Deși eram copil când l-am văzut la Rovine. E bine că ți-aduce aminte înălțimea ta. Ne vom înțelege mai ușor. Ce ai venit să-mi ceri? Eu? Nimic. Voievodule Mircea, nu crezi că a sosit vremea să te înțelegi cu noi? De aceea sunt aici. Poate tocmai că a fost un Rovine. Te prețuim cu adevărat. Ce rost are să vărsăm sânge? Uneori trebuie. Dincolo este oștirea mea întreagă.